Bună ziua și bine ați venit la MBO Studio! Eu sunt Mădălina și fac parte din echipa MBO. Astăzi vom vorbi despre un subiect important și anume despre impactul pandemiei asupra saloanelor de înfrumusețare. Avem o invitată specială cu care vom vorbi despre acest subiect. Este vorba despre Liliana Badin, partenera noastră și fondatoarea Academiei Liliana Badin Nail Academy. Liliana, mulțumim că ai acceptat invitația noastră și bine ai venit la MBO Studio. Bine v-am găsit, cu drag am făcut-o. Mulțumim frumos! Pentru început, am dorit să ne povestești puțin despre povestea Academiei tale, Liliana Badin Nail Academy. Poți să ne spui în câteva cuvinte ce te-a determinat să înființezi această academie și ce înseamnă acest vis pe care l-ai realizat? Da, Liliana Badin Nail Academy a fost înființată în 2011. La început am fost puțin sceptică de a veni în orașul meu natal, de a reveni în orașul meu natal și a face cursuri, dar la cerințele unor cursante am revenit și mi-am fondat propria academie, ajutând astfel și restul fetelor care au avut același vis ca și mine sau care au același vis ca și mine, de a începe să își clădească propria afacere cu pași mult mai ușor. Foarte frumos! Deci, practic, ai făcut-o de dragul celorlalte fete din industrie, practic. Da, în prima parte a meseriei mele de trainer, am participat și am organizat cursuri în București, iar de acolo, fetele care veneau din zonă, din Galați, din Brăila, mi-au solicitat să țin cursuri în Galați, fiindu-le mai ușor să ajungă la mine aici, la Academie, decât să parcurgă drumul până în capitală. Am înțeles, am înțeles. Să revenim la subiectul de astăzi. Așa cum am spus, vom vorbi despre impactul pandemiei asupra saloanelor. Poți să ne spui, te rugăm, ce impact a avut pandemia asupra activității tale? Practic, ce s-a întâmplat în timpul carantinei? Salonul Liliana Badin și Academia a fost închis încă dinainte de a ne închide autoritățile. Am luat această decizie puțin cu teamă de a nu lua și noi acest mic virus care a făcut o întreagă tarababură. Ne-am închis înainte, apoi la ceva zile au anunțat și autoritățile că saloanele vor trebui să fie închise. Ne-am deschis în momentul în care tot autoritățile ne-au deschis, ne-au solicitat deschiderea saloanelor, dar cu o zi mai târziu. Impactul pentru noi nu a fost unul foarte mare, că nu am pierdut dintre cliente, nu am pierdut foarte multe cliente, prea puține aș putea spune, iar cele care au plecat, în locul lor au venit altele, dar pe timpul pandemiei a fost cam dureros, ne-a fost dor de meseria noastră și a trebuit să stăm acasă. Asta a fost partea cea mai urâtă, să stăm închiși între patru pereți, necunoscându-i îndeajuns, pentru că cel mai mult stăm la serviciu, stăm în salon și nu acasă. Da, am înțeles. Și tu crezi că lumea, în general, persoanele sunt astăzi, în urma pandemiei și în timpul pandemiei, mai preocupate de siguranță? De exemplu, ai clienți care te întreabă ce măsuri de siguranță iei în salonul tău? Clienții noștri nu ne întreabă lucrul ăsta pentru că promovăm foarte des această ramură, siguranța clienților. O promovăm prin... Întotdeauna am pus accentul pe lucrul ăsta, pe cât de importantă este sănătatea. Pentru că dacă un client este bolnav, cu siguranță și noi am putea să ne îmbolnăvim mai târziu. Și atunci business-ul nu ar mai merge, pentru că va trebui să stăm acasă iarăși. Au fost, la început, clienții au fost sceptici și au fost puțin frică să intre în salon, să vină în salon să-și facă programare. În schimb, promovându-ne, cum vă ziceam, cu lucrul ăsta, că punem accentul foarte mult pe dezinfectarea spațiului în sine și pe sterilizarea și pe sterilizarea instrumentelor și pe dezinfectarea lor, au revenit, fiind mai siguri de data asta.
Deci, Liliana, voiam să te întreb dacă în cadrul cursurilor pe care tu le predai cursantelor tale, oferi și lecții sau, nu știu, ceva informații despre cum trebuie dezinfectate și sterilizate instrumentele sau, în general, despre măsurile de igienă și de siguranță pe care ar trebui să le ia atunci când vor practica meseria lor. Desigur, le aloc destul timp și acestora, pentru că sunt foarte importante, mai ales pentru siguranța lor și a clientelor lor. Le explic de fiecare dată ce să facă cu fiecare instrument, în ce să-l curețe, cu ce să-l dezinfecteze și apoi cum să-l sterilizeze. Mi se pare foarte important, pentru că pe lângă tehnică, care trebuie să fie și ea una foarte bună, să țină unghiile și să le facă desenele dorite sau modelul dorit clientei, e foarte important ca a noastră clientă, când se așează la scaun, să fie sigură și să-și lase cu toată încrederea sănătatea în mâinile noastre. Exact, foarte bine. Poți să ne spui de ce ai ales Embio pentru salonul tău? Da. Încă de la începutul anului căutam pe diverse site-uri să-mi achiziționez o autoclavă. Îmi doream mai multă siguranță față de ceea ce aveam anterior. Îmi doream să sterilizez cu abur. Și nimic nu m-a atras așa. Găseam tot timpul autoclave mari, care erau mai greu de depozitat, de pus într-un loc sau se racordau la apă. Și când am văzut Embio, când am văzut autoclava Embio, a fost, sincer, dragoste la prima vedere. E micuță, are un design modern, atrage atenția clientelor. Clientele, când trec pe lângă camera de sterilizare, o lasă tocmai deschisă uneori. Se vede ea acolo cu ecranul ei și cum clipăcește și atrage atenția. E frumoasă. Da. Și pe lângă faptul că este frumoasă, dă și siguranță. Ne bucurăm foarte mult că îți place și că, practic, te simți cumva relaxată și liniștită, că siguranța este, practic, garantată în salonul tău. Deci ne bucurăm foarte mult de acest lucru. Așa cum... Mă scuz că te întrerup. Vreau să subliniez un lucru, că deseori tot postez filmulețe pe rețelele de socializare cu autoclava noastră. Și am avut și vizita unei persoane de la DSP și a fost și dumneaei încântată de faptul că are acel stick digital unde putem să registrăm fiecare proces de sterilizare în parte și le putem dovedi fără să fie cumva un fake. Știți că noi în salon trebuie să avem registrele de sterilizare și putem scrie oricând în ele. Așa, cu stick-ul le putem dovedi că noi ne facem treaba, indiferent dacă am scris sau nu în registrul de sterilizare. Și asta m-a încântat și mai mult, dar recunosc că nu am citit atât de multe informații despre ea, cel mai mult m-a încântat în momentul în care am văzut-o și am deschis și am văzut stick-ul. Am înțeles. Locul pentru. Mă bucur foarte mult să aud acest lucru. Așa cum știi, noi avem harta Embio cu saloane sigure, harta Embio Safe. Și aș dori să spun câteva cuvinte, poate pentru cei care nu știu. Este o hartă pe care sunt marcate toate saloanele care folosesc autoclava Embio, de cea mai înaltă clasă, pentru sterilizarea instrumentelor, garantând astfel siguranța. Și practic noi am vrut să le aducem recunoștință, practic, persoanelor care investesc într-un astfel de echipament ca să asigure siguranța clienților și de asemenea să le oferim clienților posibilitatea de a găsi cu ușurință un salon sigur lângă ei, în orașul în care se află, dacă este cu putință. Ce părere ai despre această inițiativă și este salonul tău marcat pe această hartă? Asta voiam să vă zic, că de îndată ce a apărut această hartă, am așteptat, noi aveam altă locație și nu aș fi vrut să trec locația respectivă pe hartă. În schimb, în prima zi când ne-am mutat în noua locație, am trecut-o direct pe hartă. Mi se pare o idee genială, mai ales că clientele pot să verifice acum și să
conștientizeze faptul că acel salon este în siguranță. Mi se pare extraordinară ideea asta. Felicitări! Mulțumim frumos! Să revenim puțin la pandemie. Deci am înțeles că practic pandemia a avut un impact asupra activității tale, însă nu un impact colosal. Și v-am să spun că noi am primit mesaje de la alte persoane care dețin saloane de înfrumusețare din România, mesaje în care ni s-a spus că viitorul este nesigur acum din cauza pandemiei și că practic aceste persoane nu știu dacă merită să investească în afacerea lor și să continue practic să aibă acest vis pe care l-au avut atunci când au înființat salonul lor. Și voiam să te întreb dacă ai vreun sfat pentru aceste persoane, cum crezi că ele ar putea să supraviețuiască acestei crize, dacă într-adevăr este vorba de o criză, și să privească optimiști spre viitor, optimiste spre viitor? Da, așa cum ziceam, noi punem accentul pe siguranța clienților. Ce le pasă clienților cel mai mult și ce zic clienții după ce pleacă de la noi din salon? Clienții când vin la noi în salon, noi le arătăm că fiecare în parte are pila lui, are trusa de manicură care a fost sterilizată și o desfacem în fața lor. Eu, ca și sfat pentru colegi, le-aș recomanda să facă același lucru, pentru că un client ce se simte în siguranță la masa de manicură, cu siguranță va reveni. Cred că este un lucru foarte extrem de important, mai ales acum, de când cu pandemia, când pentru toată lumea e mult mai importantă sănătatea decât era înainte. Exact, da. Să recunoaștem că înainte, chiar dacă îți venea un client răcită sau avea puțin guturai, nu era spaima atât de mare. În schimb, acum este. Și invers. Automat, clienții, dacă te văd că ești puțin răcită sau ai nu știu ce simptome, își pun de multe ori astfel de întrebări. Dar arătându-le că cât de mult puneți accent pe sănătatea lor, cu siguranță se vor gândi că veți pune la fel de mult accent și în cazul în care, nu știu, va fi un virus sau dacă se va întâmpla ceva. De închis, eu nu cred că o să ne închidem, sau cel puțin așa sper în adâncul sufletului meu, că nu ne vom închide, că n-ar avea motive, fără noi nu poate să trăiască, nu? Exact. Suntem saloane de înfrumusețare și e o necesitate oarecum. Exact, asta spuneam și eu, că în ziua de azi chiar toată lumea merge la salon, de aceea și noi promovăm acest mesaj de siguranță, pentru că în cele din urmă această chestiune se reflectă asupra societății, având în vedere că toată lumea merge la salon și acolo, dacă, mă rog, cum instrumentele pot intra în contact cu sângele clientei, să spunem, și dacă acel instrument nu este sterilizat, practic, există riscul de transmitere de infecții și voiam să spun că este o chestiune la nivel de societate și că toată lumea merge în ziua de astăzi la salon. Saloanele sunt foarte importante și este bine să nu renunțăm la visul nostru pentru că are potențial, deci vorbesc acum pentru persoanele care dețin saloane de înfrumusețare, eu le încurajez să continue să-și urmeze visul, iar clienții întotdeauna să caute saloane de înfrumusețare sigure și să fie liniștiți că sunt pe mâini bune, practic. Da, așa e. Da, deci cam atât, nu știu ce întrebări să-ți mai pun. Cred că am acoperit cumva ceea ce am vrut să aflăm de la tine. Subliniez încă ceva. Sigur. Le subliniez deseori, le spun cursantelor diferența între dezinfectare și sterilizare. Multe dintre colege consideră că dacă vor face dezinfectarea este îndeajuns, dar nu, dragilor, pentru că prin dezinfectare nu veți elimina hepatitele, care știți că sunt de periculoase, și alte boli. Siguranța cea mai mare o aveți în momentul în care faceți sterilizarea instrumentelor și subliniați foarte mult lucrul ăsta, cât de mult puteți, pentru ca să aveți agenda plină de cliente ce vor veni cu inima deschisă la voi în salon. Un sfat foarte bun.
Mulțumesc foarte mult, Liliana, încă o dată că ai acceptat să ai această conversație cu noi. Îți doresc mult succes în continuare cu afacerea ta, cu academia ta și cu salonul tău. Sunt sigură că toți clienții tăi sunt încântați și merg cu drag la tine. Și mulțumesc și pentru sfaturile pe care le-ai dat celorlalte persoane din industrie. Sper că lumea care te-a ascultat a învățat ceva de la tine astăzi și ne auzim în curând. Vă mulțumim tuturor celor care ați vizionat acest video, sperăm că v-a plăcut și că ați învățat ceva din el. Ne revedem la următoarea ediție MBO Studio și până atunci rămâneți în siguranță. Numai bine! La revedere!